Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Slăviți să fie Domnul! Fraților, mulțumim din toată inima lui Dumnezeu pentru clipe și stări ca acestea. Poate unii vă întrebați de ce oamenii aceștia spun mereu mulțumesc lui Dumnezeu pentru stări, pentru întâlniri, pentru lucruri ca acestea. Pentru că noi trăim clipe ca acestea în care simțim prezența lui Dumnezeu în viața noastră și între noi atunci când ne adunăm împreună. Nu ne adunăm doar să ne vedem fețele unii altora, ci ne adunăm să ne zidim în omul nostru dinăuntru care e făcut după chipul și după asemănarea lui Dumnezeu. Și ne adunăm aici ca să ne învățăm și să ne sfătuim din Cuvântul lui Dumnezeu lucruri folositoare pentru viața noastră lăuntrică, pentru ca să trăim în veacul de acum, așa cum ne învață Harul lui Dumnezeu, cu cumpătate, dreptate și evlavie. Asta e dorința noastră și de aceea ne adunăm împreună, pentru că ne unește un singur nume, numele acela care și-a dat viața pentru noi. Și acesta este Domnul Iisus. Și noi simțim dragostea Lui, simțim bunătatea Lui, simțim harul Lui și îndurarea Lui pe care Dumnezeu și-o revarsă peste El, peste toți oamenii. Dar nu toți oamenii simt lucrurile acestea. Știți pentru ce? Pentru că nu-L caută. Dumnezeu spune prin proroc, dacă mă veți căuta din toată inima, mă voi lăsa găsit de voi. Dar oamenii de multe ori îl caută pe Dumnezeu doar din lipsă de alte ocupații. Însă atunci când îl cauți pe Dumnezeu pentru că îl iubești, pentru că îl dorești, pentru că ți-a făcut bine, pentru că a fost acela care te-a iubit și ne-a iubit și a iubit omenirea întreagă încât l-a dat pe Domnul Iisus să moară în locul nostru, pentru ca toți câți vor crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Și de aceea, noi în stări ca acestea, mulțumim lui Dumnezeu. Ne bucurăm de prezența lui Dumnezeu în mijlocul nostru, pentru că, așa spune cuvântul, dacă doi sau trei sunt adunați în numele meu și eu voi fi în mijlocul lor. Și noi credem lucrul acesta și de aceea ne bucurăm de prezența Lui, ne bucurăm de darurile Lui, ne bucurăm de binecuvântările Lui. Și aici primim noi har după har și binecuvântare după binecuvântare din mâna lui Dumnezeu. Aș vrea să citesc cuvântul lui Dumnezeu din Evanghelia de la Matei, din capitolul 7, începând cu versetul 13. Intrați pe poarta cea strântă, căci largă este poarta, lată este calea care duce la pierzare și mulți sunt cei ce intră pe ea. Dar strântă este poarta, îngustă este calea care duce la viață și puțini sunt cei ce o află. Păziți-vă de prorocii mincinoși. Ei vin la voi îmbrăcați în haine de oi, dar pe dinăuntru sunt niște lupi răpitori. Îi veți cunoaște după roadele lor. Culeg oameni struguri din spini sau smochine din mărăcini. Tot așa,
Orice pom bun face roade bune, dar pomul rău face roade rele. Pomul bun nu poate face roade rele, nici pomul rău nu poate face roade bune. Orice pom care nu face roade bune este aruncat în foc, așa că după roadele lor îi veți cunoaște. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în cer. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi în numele Tău, n-am scos noi draci în numele Tău și n-am făcut noi multe minuni în numele Tău. Atunci le voi spune curat, niciodată nu v-am cunoscut, depărtați-vă de la mine, voi toți care lucrați fără de lege. De aceea, pe oricine aude aceste cuvinte ale mele și le face, îl voi asemăna cu un om cu judecată, care și-a zidit casa pe stâncă. A dat ploaia, au venit șuvoaiele, a suflat vânturile și au bătut în casa aceea, dar ea nu s-a prăbușit pentru că avea temelia zidită pe stâncă. Însă oricine aude aceste cuvinte ale mele și nu le face, va să fie asemănat cu un nechipzuit care și-a zidit casa pe nisip. A dat ploaia, au venit șuvoaiele, a suflat vânturile și au ieșit în casa aceea. Ea s-a prăbușit și prăbușirea i-a fost mare. După ce a sfârșit Iisus cuvântările acestea, noroadele au rămas uimite de învățătura Lui. Căci El îi învăța ca unul care avea putere, nu cum îi învățau cărturarii lor. Amin. Domnul Iisus vorbește aici și ne îndeamnă, și îndeamnă pe toți oamenii, intrați pe poarta cea strântă, că largă poarta, lată calea care duce la pierzare și mulți sunt cei ce merg pe ea. Însă îngustă-i calea care duce la mântuire și puțini sunt cei ce o au. De aceea, când oamenii se adună în prezența lui Dumnezeu, nu sunt mulți. Arare ori sunt mulțimi multe, dar de cele mai multe ori sunt puțini, pentru că oamenii zilelor noastre, și nu numai zilelor noastre, nu caută pe Dumnezeu. Nu caută calea pe care pot să ajungă în împărăția lui Dumnezeu. Dar Domnul Iisus ne îndeamnă la lucrurile acestea. Și apoi arată felul în care oamenii care îl caută pe Dumnezeu aduc roade. Pentru că aici unde vorbește despre pomul bun și pomul rău, vorbește de fapt despre noi oameni. Noi fiecare dintre noi suntem un pom în grădina lui Dumnezeu și fiecare dintre noi aducem fie roade bune, fie roade rele. Însă nu putem să aducem și roade bune, și roade rele. Așa cum pomul bun, spune aici și Domnul Iisus, nu poate face roade rele, nici pomul rău nu poate face roade bune, așa și noi, fiecare dintre noi, nu putem să fim și cu Dumnezeu și cu Mamona. Fiecare dintre noi ne alegem în lumea aceasta cu cine vrem să fim. Nu putem sluji la doi stăpâni, spune Domnul Iisus, tot în Evanghelia de la Matei. De aceea, ai bine atunci când auzim cuvântul lui Dumnezeu, să luăm aminte la cuvântul lui Dumnezeu, că El ni se adresează fiecăruia dintre noi și cuvântul vrea să vină în întâmpinarea noastră ca noi să fim oameni care să credem cuvântul lui Dumnezeu. Și prin credința
În El să aflăm viața veșnică. Fără credință îi cu neputință ca oamenii să placă lui Dumnezeu. Lucrurile lui Dumnezeu nu se văd. Lucrurile lui Dumnezeu nu se pipăiesc, ci lucrurile lui Dumnezeu se cred și se nădăjduiesc. Și de aceea, dacă vrem să ajungem la mântuirea sufletelor, trebuie ca atunci când auzim cuvântul lui Dumnezeu, să-L credem ca venind din partea lui Dumnezeu pentru El, pentru noi, pentru fiecare și care vrea să lucreze în viața noastră și să aducă roadă pentru mântuirea sufletului nostru. Apoi am citit de aici, din cuvântul lui Dumnezeu, că nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția lui Dumnezeu, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în cer. Frații mei și surorile mele, aceasta e menirea noastră în lumea aceasta, după ce l-am aflat pe Domnul Iisus, după ce ne-am dăruit viața Lui, apoi să aducem roade pentru Dumnezeu, să facem voia Tatălui nostru care este în cer. În lumea aceasta sunt multe lucruri, sunt multe duhuri, sunt multe alte lucruri care pot să ne ducă pe noi la pierzarea sufletului nostru. Însă noi trebuie să avem un singur scop și o singură țintă și o singură nădejde. Aceea de a-L iubi și de a-L sluji pe Dumnezeu, pentru că am înțeles că El din dragoste pentru noi și-a dat viața ca noi prin moartea Lui și prin învierea Lui să aflăm viața veșnică. Și de aceea, dacă am înțeles lucrurile acestea, suntem datori să-L iubim, să-L slujim și să-L mărturisim pe El. Și aici Domnul Iisus dă exemplul acesta sau pilda aceasta cu omul care și-a zidit casa pe stâncă și omul care și-a zidit casa pe nisip. Omul care și-a zidit casa pe stâncă, știți pe care stâncă? Pe Hristos, stânca care este Hristos. Dacă și noi ne vom zidi casa sufletului nostru pe stânca care e Hristos, atunci casa noastră nu se va dărâma. Chiar dacă vor veni în lumea aceasta furtuni, încercări, boli, necazuri, ea nu se va dărâma, pentru că e zidită pe stâncă, e zidită pe Hristos. Dar dacă e zidită pe lucrurile lumii acesteia, atunci când vine cazurile și furtuna, ea se va dărâma. Domnul să ne ajute pe fiecare dintre noi să aducem roadă bună pentru Dumnezeu, să fim un pom bun în grădina lui Dumnezeu, să ne zidim casa sufletului nostru pe stânca care e Hristos. Și astfel vom rămâne tari și neclintiți prin toate încercările vieții acestea. Pentru că și peste oamenii credincioși vin de multe ori încercări, vin de multe ori furtuni. Dar atunci când suntem pe stânca care e Hristos, El este acela care ne poate ajuta și, cum spune prin Evrei, poate veni în ajutorul celor ce sunt ispitit, că și El a fost ispitit în toate lucrurile ca și noi, dar fără păcat. Și de aceea să ne încredem în El, să-I cerem ajutorul Lui și dacă vom rămâne credincioși și statornici în El, atunci vom fi cu El și în veșnicia Lui. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului.